Un pic de școală pentru acasă este locul unde poți învăța care sunt instrumentele și resursele cu ajutorul cărora poți crea o lecție interactivă folosind editorul Livresc. Construiesc azi, ca pe o casă, o lecție cu Livresc. Nu sunt constructor, lucrez cu cartea, dar am să mă străduiesc. Îmi fac curaj. Gata, pornesc. Dau iute click pe o cutie. Curioasă, în proiectul nou, ce-am să găsesc? E un atelier cu rafturi, cu unelte și cu butoane la care eu chiar am acces. Pentru început, limbajul învăț să-l stăpânesc. Privesc cursorul și parcă mă ia de mână. Îl trec peste desene și înțeleg perfect. Desenele-s butoane, prin scris, vorbesc direct. Când liniile desenelor sunt gri, înseamnă că butoanele se odihnesc un pic. Oricât apeși pe ele, să știi, nu fac nimic. Abia când liniile lor se înnegresc, poți pune butoanele la treabă. Și orice ai nevoie, ele vor face în grabă. Nerăbdătoare așteaptă să dai pe ele click. Ai încredere și fă tot ce îți zic. Privește desenele, citește etichetele, repetă după mine și, până la sfârșit, chiar este imposibil să nu reții nimic. Anulează, revină, informații, redenumește, adaugă din organizator, exportă în organizator, editează, copiază, decupează, șterge, lipește, vizualizează, alege un ecran. E timpul să privesc din nou prin atelier, la cele 7 rafturi deja etichetate. Desigur că voi scotoci pe rând prin toate. Secțiuni, asistenți, cuprins, preferințe, metadate, statistici, export. Fiecare dintre ele în locuri diferite de transport. Metadatele înseamnă pentru mine o copertă și la începutul fiecărei lecții, în acest loc, eu mă opresc. Aleg un titlu, scriu și autorul, aleg o imagine și o postez. Cuvintele cheie deschid porți virtuale prin care motoarele de căutare lecția o găsesc mai ușor. Mai pot adăuga și un scurt text prin care lecția o descriu rapid tuturor. Pe raftul preferințe, precum numele spune, aleg înfățișarea preferată a lecției la care mă gândesc. Pe măsură ce completez spațiile, se modifică tema, culoarea, imaginea, limba și absolut tot ce doresc. Însă, și dacă nu schimb nimic, tot este bine, pentru că setările prestabilite sunt exact acelea pe care majoritatea le folosesc. Cuprinsul nu-ți fă griji. Deși este gol acum, singur se completează când stabilești pe drum capitole, secvențe de lecție, titluri marcate cu steluțe albăstrite, numite semne de carte. Pe raftul cu asistenți găsești prestabilit un fel de avatar pitic. Poți să alegi varianta vorbăreață sau varianta stai liniștit, nu-ți fac nimic, însă nu este așa cum pare. În lecție, piticul are putere mare. Îți arată un mesaj de fiecare dată pe care, dacă nu îl citești și apoi pe butonul continuă dacă nu dai click, din acel loc mișcă-te vreun pic. Statistici e locul unde, adunate, vei găsi toate resursele enumerate. După ce ai terminat de construit lecția, pe raftul exportă, găsești opțiuni prin care ea poate ieși din atelier. O poți descărca în calculatorul tău, o poți publica online într-o bibliotecă personală sau una publică, sau poți folosi lecția pe o platformă educațională. Pe raftul secțiuni există deja una. Dau click pe ea
și într-un alt atelier parcă mă găsesc. Sunt alte instrumente care, de-a lungul lecției, orice dorință am, mi-o împlinesc. Asemenea unei case cu arhitectură, etaj peste etaj, apartament lângă apartament, într-o secțiune, rândul, celula, spațiatorul, formează o structură, rând peste rând și în fiecare rând o celulă sau două sau trei, iar spațiatorul îl așezi unde vrei. Îndată ce structura lecției e construită, în conținut resurse câte vrei găsești. Dai click pe o resursă, o tragi într-o celulă și lecția se conturează cum dorești. Apoi vizualizezi și o lecție apare frumoasă ca în povești. E timpul să sărbătorim. Enumerăm resursele și spre final pornim. Text, imagine, video, audio, galerie, chestionar, atașament, aplicație, acordeon, taburi, barieră, etichete, mesaj. Însă, până înveți o lecție să construiești, Livresc are șabloane minunate, care abia așteaptă să fie prelucrate. Privește! Șablonul este o lecție gata structurată, cu tot felul de resurse presărate. Doar înlocuiești conținutul predefinit cu conținutul dorit și vei ajunge, cum am ajuns și noi acum, la sfârșit. Eu sunt Tina și îți recomand editorul Livresc, pe care, desigur, îl folosesc. Mai știi pe cineva care îl folosește? Oferă-i acest film și mai povestește-i ceva. Începând din luna martie a anului 2020, Ascendia oferă gratuit profesorilor și specialiștilor din educație editorul Livresc, o unealtă deosebit de utilă prin care învățarea a devenit mai ușoară, mai rapidă și mult mai plăcută. Această prezentare, pe lângă intenția de a accelera învățarea editorului, este un mod de a spune: Ascendia, mulțumesc!